Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dar Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în cer, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, față-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființă, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Se binecuvintează și se sfințește racla aceasta cu harul Preasfântului Duh și prin stropire cu apă sfințită, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se binecuvintează și se sfințește racla aceasta cu harul Preasfântului Duh și prin stropire cu această apă sfințită, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se binecuvintează și se sfințește racla aceasta cu harul Preasfântului Duh, prin stropirea cu aceasta apă sfințită, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Biruință binecredincioșilor creștini. Înțelepciune drept. La Hristos. Cu mulțimea nevoinței strălucită-ai ca soarele și mucenicește, Părinte, ai trecut la stăpânul Tău, năvala barbarilor răbdând de vreme mucenicului Hristos, pentru care din belșug care izvoră celor ce Ție îți strigăm. Slavă Celui ce Te-a întărit, slavă Celui ce Te-a Binecuvântează, Părinte, pe bine vestitorul Sfântului Apostol și Evanghelist Ioan. Dumnezeu, pentru rugăciunile Sfântului, slăvitului, întru tot lăudatului Apostol și Evanghelist Ioan, să-ți dea Ție, Celui ce binevestești, cuvânt cu putere multă, spre plinirea Evangheliei iubitului Său Fiu, Domnul nostru, Iisus Hristos. Sfânta Evanghelie, cea de la Sfântul Apostol și Evanghelist Ioan, citire. Slavă Ție, Doamne, slavă Ție! Să luăm aminte.
aceea a vrut Iisus să plece în Galileea și a găsit pe Filip și a zis: Iisus, urmează-mi. Iar Filip era din Betsaida, din cetatea lui Andrei și a lui Petru. Filip a găsit pe Natanael și a zis: am aflat pe acela despre care a scris Moise în lege și în proroci, pe Iisus, fiul lui Iosif din Nazaret. Și a zis Natanael: din Nazaret poate fi ceva bun. Filip i-a zis: vino și vezi. Iisus a văzut pe Natanael venind către el și a zis despre el: iată, cu adevărat, izraelit, în care nu este vicleșug. Natanael i-a spus: de unde mă cunoști? A răspuns Iisus și a zis: mai înainte ca Filip să te cheme, te-am văzut când erai sub smochin. Răspunsa Natanael: Rabi, tu ești Fiul lui Dumnezeu, tu ești împăratul lui Israel. Iar Iisus i-a zis: pentru că ți-am spus că te-am văzut sub smochin crezi. Mai mare decât acestea vei vedea. Și a grăit: adevărat, adevărat zic vouă, că de acum veți vedea cerul deschizându-se și pe îngerii lui Dumnezeu suindu-se și coborându-se peste Fiul omului. Pace ție, celui ce bine ai vestit. Și Duhului vostru, Părinte, Slavă ție, Doamne, slavă ție.
Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut, mai înainte de toți vecii. Lumină din lumină, Dumnezeu adevărat, din Dumnezeu adevărat, născut, nu făcut, cel de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioara și s-a făcut om și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat, a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scriptură și s-a înălțat la ceruri și șade de-a dreapta Tatălui și iarăși va să vină cu slavă să judece vii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și întru Duhul Sfânt, Domnul înviază Făcătorul, care din Tatăl purcede, cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care a grăit prin proroși, într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc un botez spre iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Hristos, Fiul Dumnezeului Celui Viu, care a venit în lume să mântuiești pe cei păcătoși, dintre care cel dintâi sunt eu. De asemenea, cred că acesta este însuși preacuratul tău trup, și acesta este însuși scumpul tău sânge. Deci mă rog ție, miluiește-mă și-mi iartă toată greșeala cea de voie și cea fără de voie, cea săvârșită cu cuvântul, cu lucru sau cu gândul, cea cu știință și cu neștiință. Și mă învrednicește fără de o sândă să mă împărtășesc cu preacuratele tale taine, spre iertarea păcatului, spre viața de veci. Amin. Cine-i tale, ce de taină, astăzi Fiul Dumnezeu părtaș mă primește, că nu voi spune vrăjmașului tăi taina ta, nici sărutare îți voi da ca Iuda, ci ca tâlharul mărturisim stricție, pomenește-mă, Doamne, într-o împărăția ta. Nu spre judecată sau spre o sândă să fie mie împărtășirea cu Sfintele tale taine, Doamne, ci spre tămăduirea sufletului și a trupului. Amin. Pe cei ce te binecuvintează, Doamne, și sfințești pe cei ce nădăjduiesc întru Tine. Mântuiește poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Plinătatea bisericii Tale o păzește. Sfințește pe cei ce iubesc bunăcuvința casei Tale, Tu pe aceștia răsplătește preamăritul dumnezeiască Ta putere. Și nu ne părăsi pe noi cei ce nădăjduim întru Tine. Pace lumii Tale dăruiește, bisericilor Tale, preoților, conducătorii țării noastre și întregului Tău popor. Că toată darea cea bună și tot darul de săvârșit de sus este, pogorând la Tine, Părintele Luminilor, Ție slavă și mulțumire și încheiăciune înălțăm. Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. En horizon amor
rugăciune prea curate, stăpâne noastră, Dumnezeu născătoare și purea Fecioara Maria, ale Sfinților, a căror sfântă pomenirea să vârșim în această zi și pentru ale tuturor Sfinților Tăi. Că Tu ești Cel ce binecuvintești și zvintești toate, Hristoase, Dumnezeul nostru, Ție slavă înălțăm Tron și Părintele Tău cel fără de început, și prea Sfântului și Bunul de viață, Păcătului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire la mulți ani să trăiți. Vă fie viața numai lumină, ca în lumină să dăinuiți, pentru credință și mântuire la mulți ani să trăiți. La mulți ani tuturor și încă o dată felicitări pentru frumusețea zilei de astăzi, pentru strălucirea sufletelor pe care le-am găsit astăzi în Biserica Parohiei Mogoșoia 2. Mulțumim frumos pentru tot. Preacucenice Părinte Protopop, preacucenici frați, onorate oficialități, iubiți credincioși, iubiți ctitori, toți dintre dumneavoastră sunteți ctitori acestei biserici. Că s-a întâmplat să exceleze unii și să facă anumite fapte notabile pe care le-a numit Părintele Protopop, să știți că așa este. Am primit ajutor nesperat de-a lungul timpului, încât dacă ar fi să ne luăm după o zicală românească spusă de un preot sincer, prieten al meu, zic eu, care zice așa, această zicală: la barza chioară îi face Dumnezeu cuib. Să știți că Părintele, care mi-a spus acest lucru, a avut dreptate doar pe jumătate. Pentru că, de fapt, era lucrarea Sfântului Efrem pentru construcția bisericii lui. Adică eu nu fac mai nimic și nu sunt îndeajuns de vrednic pentru această parohie, pentru dumneavoastră, dar Sfântul Efrem lucrează în sufletul dumneavoastră tuturor. Și a scos în cale întotdeauna oameni providențiali care să ajute la construcția acestei biserici. Acum, vedeți, noi ne-am luptat cu tot ce înseamnă birocrație și ne-au ajutat toți cei care au fost în măsură și au putut să ne ajute. Și asta până anul trecut, când am început fizic construcția demisolului. Acum suntem undeva la turnarea radierului și, cum a zis Părintele Protopop, nădăjduim că ne mișcăm repede, încât să facem repede casă Sfântului Efrem, care a venit astăzi în mijlocul nostru. Să știți că n-a venit altfel decât prin dragostea lui și a venit în casa lui ca să-și ajute singur la construcția bisericii lui. Să așa o să fac și eu. De fiecare dată când am probleme, și acum deja am probleme că nu avem destui bani pentru finalizarea demisolului, o să alergăm la Racla cu Sfintele Moaște și o să-i zicem: Sfinte Efrem, ajută-ne să terminăm casa ta. Pentru tine o face, nu pentru altcineva. Și pentru noi toți credincioșii, cei care ne rugăm cu credință Sfântului Efrem. Acum, eu ar trebui să mulțumesc tuturor ctitorilor. I-a menționat Părintele Protopop. Menționez și eu în plus primăria care s-a ocupat de toată organizarea de afară, sonorizare și video, dar în același timp, mai mult, vreau să vă mulțumesc dumneavoastră, care număr atât de mare ați venit astăzi încât nu mă așteptam. La un moment dat mă întrebam: dar ce să facem noi cu atâtea scaune? Să rămână goale acolo? Și am stat în picioare. Asta nu arată decât dragostea dumneavoastră pentru Sfântul Efrem și pentru Biserica Ortodoxă. Mulțumim în special preafericitului Părinte Patriarh, care a dat binecuvântare pentru aducerea moaștelor. Nimic nu s-ar fi putut face și pentru acest eveniment deosebit, delegându-l pe Părintele Protopop să slujească în această zi și noi să slujim în sobor alături de el. Este o zi deosebită. S-a săvârșit Sfânta și Dumnezeiască liturghie, s-au împărtășit o mulțime de credincioși și ne dăjduim că de acum încolo postul nostru va fi și mai rodnic, rugându-ne în mod special la Racla Sfintelor Moaște a Sfântului Efrem cel Nou. Să vă curătească Dumnezeu într-un mulți ani. Să crește toți duhovnicește, ajungând la mântuire. Amin. Să fiți sănătoși.
Binecuvântat-o-i pe Domnul în toată vremea, pururea lauda Lui în gura mea. Aleluia! Într-un Domnul se va lăuda sufletul meu, să audă ce plâng și să se veselească. Aleluia! Să fiți pe Domnul cu mine și să